scurtă și am mintea foarte scurtă. Am dușmani și am femei și mă dau mereu cu spray. Aoleo, nevasta mea, Doamne, cât țin eu la ea. Mama la copiii mei, pe care îi dau cu spray. Când îmi dau seama că put, părul din nas a căzut, dau iar 10.000 de lei pe 2 tuburi de spray. Și mă dau cu ele într-una până mi-amorțește mâna. Când vine dușmanii mei să simtă miros de spray. Eu am furat tot ce am și-a zis fratele Salam că o să arăt ca un gay dacă nu mă dau cu spray. Când vreau să agăț o fată, ridic gulerul deodată și zic fă în puii mei, nu vezi că miros a spray. După aia mă sui în trabant, mă duc la restaurant și comand niște mușdei și apoi mă dau cu spray. Îmi iubesc familia, dar disturbă liniștea, aș da doar cu pumnii ei și tuburi goale de spray.